Cu toții facem parte din ceva viu, viu și schimbător. Schimbător și aflat în mișcare mai mult ca niciodată. Acum oprește-te. 1, 2, 3. Simte ritmul și mișcă-te din nou. Uită-te în jur. Totul este în armonie. Este un echilibru delicat, o sincronizare între dorință și talent care simplifică complexitatea. Suntem parte dintr-un ciclu continuu, mereu schimbător și perpetu, lucrând împreună pentru a fi mai buni, insuflând mișcare în fluxul continuu. Ne propulsăm către viitor. Este o simbioză între apartenență și înțelegere, acumulând ce este mai bun și împărtășind energia noastră cu toți ceilalți. Cu o minte colectivă, o inimă, One Entity Data. Grow as one.